În ultimul secol, omenirea a alergat prin istorie mai repede decât în ultimele 10 milenii la un loc. Am îmblânzit atomul, am mutat lumea în buzunarele noastre prin era digitală și am oferit materiei capacitatea de a gândi prin inteligența artificială. Dar această accelerare nu a fost destinația. A fost doar încălzirea. Următorii 100 de ani. O eră în care granița dintre biologie și tehnologie se prăbușește definitiv. Urmează să privim dincolo de AI și ecrane tactile. Intrăm în secolul fuziunii nucleare comerciale, al computerelor cuantice care rescriu realitatea, al editării genetice radicale și al primilor pași concreți către colonizarea sistemului solar. Sunteți pregătiți să vedeți cum se va schimba viața, libertatea și democrația până în anul 2126. Haideți să începem călătoria! În următorii 100 de ani, omenirea va trece de la manipularea informației digitale la stăpânirea absolută a materiei, geneticii și spațiului cosmic proximal. Era fuziunii nucleare comerciale și a energiei orbitale, 2035-2060. Fuziunea nucleară conectată la rețea, centralele de fuziune livrează energie curată, ieftină și practic nelimitată, eliminând dependența de combustibilii fosili. Ferme solare spațiale, sateliți masivi plasați pe orbită captează energie solară non-stop și o transmit pe Pământ prin microunde direct în rețelele naționale. Arhitecturi energetice planetare, penuria de energie dispare, facilitând desalinizarea globală a apei și curățarea masivă a atmosferei de carbon. Revoluția computațională cuantică și biologică, 2040-2070. Supremație cuantică aplicată. Computerele cuantice comerciale rezolvă în câteva secunde simulări moleculare complexe, descoperind materiale noi și medicamente personalizate instantaneu. Biocomputing, integrarea neuronilor vii crescuți în laborator în chipuri siliconice creează sisteme de calcul cu un consum infim de energie și capacități de autovindecare. Securitate criptografică post-cuantică, întreaga infrastructură globală de internet trece pe protocoale de criptare cuantică, imposibil de spart prin metode clasice. Prima mare cucerire de după era digitală este rezolvarea ecuației energetice. Până în 2060, fuziunea nucleară comercială devine realitate conectată la rețea. Copiem modul în care Soarele produce energie, oferind planetei electricitate curată, ieftină și practic nelimitată. În paralel, ferme solare gigantice plasate pe orbită captează lumina solară non-stop și o trimit pe Pământ prin raze de microunde. Penuria de resurse dispare, iar odată cu ea, marile industrii poluate încep să moară. Dar energia este nimic fără control. Computerele cuantice părăsesc laboratoarele și preiau controlul. Ele nu mai calculează în biți de 1 și 0, ci folosesc superpoziția cuantică pentru a rezolva în câteva secunde ecuații care computerelor de azi le-ar lua miliarde de ani. Rezultatul: descoperirea instantanee de materiale noi, aliaje imposibile și medicamente personalizate create special pentru codul tău genetic. În plus, internetul trece pe protocoale de criptare cuantică, rețelele devin absolut imposibil de spart. La jumătatea secolului, inteligența artificială generală evoluează în superinteligență. AI nu mai este un simplu asistent, ci cel mai mare om de știință de pe planetă. Conduce singur laboratoare virtuale și generează teorii de fizică dincolo de înțelegerea noastră. Oamenii nu rămân în urmă, prin interfețe neurale directe avansate, ne conectăm creierul direct la cloud. Gândurile devin comenzi, limbajul vorbit începe să fie înlocuit de telepatia digitală, iar memoria umană poate fi extinsă la infinit. Această superinteligență deblochează ultimul secret, codul biologic, prin inginerie genetică radicală, bolile ereditare și cancerul sunt șterse din genom înainte de naștere. Biologia de sinteză permite bioimprimarea 3D de organe perfecte din propriile celule stem, eliminând listele de transplant. Mai mult, terapiile celulare și nanoroboți medicali care repară ADN-ul în timp real reușesc să inverseze îmbătrânirea biologică. Speranța de viață activă sare de 130 de ani. Cum rămâne cu libertatea și democrația într-o astfel de lume? Ele sunt redefinite complet. Statele naționale și politicienii dispar.
Locul lor este luat de o democrație directă algoritmică. AI analizează în timp real dorințele și valorile fiecărui cetățean, generând decizii perfect optimizate. Automatizarea elimină munca obligatorie, oamenii sunt liberi să creeze, să filozofeze sau să exploreze. Apare însă o nouă formă de libertate, libertatea morfologică, dreptul de a-ți modifica corpul și dreptul la analog, dreptul legal de a te deconecta complet de la rețea și de a trăi simplu. Omenirea devine în sfârșit o specie multiplanetară. Orașe permanente prind rădăcini pe Lună și pe Marte. În timp ce roboții autonomi minează asteroizii pentru trilioane de tone de metale rare, industria grea poluantă este mutată definitiv în afara Pământului. Planeta noastră redevenind o grădină ecologică protejată. Pânze solare propulsate de lasere gigantice trimit primele microsonde spre stelele vecine. Suntem stăpânii sistemului nostru solar. La granița anului 2126, fizica devine un software. Intrăm în era picotehnologiei și a femtotehnologiei, manipularea structurilor din interiorul nucleului atomic. Apare materia programabilă, roiuri de nanoroboți capabili să își schimbe forma instantaneu, transformând un obiect de mobilier în vehicul la o simplă comandă mentală, prin replicatoare moleculare universale, poți printa orice obiect, aliment sau structură direct din atomii de carbon și hidrogen din aer. Conceptul de lipsă materială este complet eradicat. De la primul foc aprins în peșteri, până la stăpânirea absolută a atomului, genomului și spațiului, drumul nostru a fost ghidat de curiozitate. Următorii 100 de ani nu vor reprezenta doar o evoluție a uneltelor noastre, ci o transformare profundă a însăși definiției ființei umane. Ceea ce numim astăzi SF, copiii noștri vor numi simplu, o zi de luni. Trăim pe o muchie de cuțit de proporții cosmice. Astăzi, soarta planetei atârnă de un fir de ață diplomatic în jocurile de putere dintre Washington, Beijing și Moscova. Dacă marile puteri, Statele Unite, China și Rusia, nu vor apăsa butonul nuclear și nu vor rade prematur această lume, specia noastră se află în pragul celei mai mari metamorfoze din istorie. Dincolo de războaie și crize politice, ne așteaptă un viitor în care oamenii vor dobândi, la propriu, puteri de zei. În următoarele 10 decenii, vom părăsi ecranele digitale pentru a rescrie codul vieții, pentru a manipula atomii unul câte unul și pentru a extinde conștiința umană în cloud și printre stele. Dacă supraviețuim propriei noastre naturi agresive, acesta este secolul în care devenim nemuritori. Dincolo de războaie și crize politice, ne așteaptă un viitor în care oamenii vor dobândi, la propriu, puteri de zei. În următoarele 10 decenii, vom părăsi ecranele digitale pentru a rescrie codul vieții, pentru a manipula atomii unul câte unul și pentru a extinde conștiința umană în cloud și printre stele. Dacă supraviețuim propriei noastre naturi agresive, acesta este secolul în care devenim nemuritori. Vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine în această călătorie prin timp. Materialul nu a fost ușor de realizat, a durat câteva săptămâni. Așa că, fiecare vizionare, fiecare comentariu și fiecare share ajută enorm acest proiect să crească. Susținerea voastră este energia care pune în mișcare acest canal. Dacă v-a plăcut acest scenariu al viitorului, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la Animatura pentru a nu rata episoadele următoare.